Hei, salve, pofticioșilor, și bine ne-am regăsit în această zi superbă de primă iarnă. Ce poate fi mai potrivit pentru o zi ca aceasta decât o quesadilla cu pui fierbinte, niște sos de usturoi acolo cu iaurt? Cred că va fi o minunăție. Eu am fost și am luat ingredientele, așadar și prin urmare ce rămâne, să-i dăm bice și poftă mare. Haidicius! Bun, și haideți să vedem de ce avem nevoie. De piept de pui, condimente de pui cu boia, condimente orientale, niște lipii, un mix de brânzeturi pe care îl găsiți la orice magazin aproape, iaurt cremos, suc de lămâie și usturoi, o ceapă roșie, ardei gras în 3 culori, apoi niște ulei, curcuma și nelipsita sare împreună cu nelipsitul piper. Bun, primul pas este să luăm pieptul de pui și să-l tăiem în cubulețe. După ce l-ați terminat, îl puneți într-un bol și începeți să-i puneți condimentele. Mai întâi cele de pui cu boia, apoi cele orientale, curcuma, sare și piper, puțin sos teriyaki sau sos de soia, eu folosesc teriyaki, și 2 lingurițe de suc de lămâie. După care puțin ulei și începem să amestecăm până când se pătrund bucățile de pui și arată ceva de genul acesta. După ce l-ați amestecat, îi puneți o folie pe el și la frigider pentru circa 2 ore. Opa! Întrerupem acest super video pentru un mesaj de interes general adresat tuturor utilizatorilor de YouTube. Dacă prin căutările dumneavoastră veți întâlni acest creator de conținut ce se intitulează Zvecta, vă revin următoarele obligații. 1. Apasă pe abonează-te. 2. Apasă clopoțelul. Iar 3. Apasă pe toate. De asemenea, țin să precizez că aceste reguli vor trebui respectate cu strictețe. Mulțumim pentru înțelegere și vă dorim like-uri plăcute. Mulțumim și noi, domnul prezentator, am să țin cont și am să mă abonez și eu. Bun, unde rămăsesem, că m-a bulversat acest prezentator? Rămăsesem la ardei. Tăiem și ardeiul tot așa în cubulețe, după care urmează ceapa, pe care la fel o vom tăia destul de mărunt. Bun, apoi ne ocupăm rapid și de sos. În bolul cu iaurt cremos vom pune mai întâi usturoiul, pe care îl și pisăm evident, niște curcuma, sare, apoi zeama de lămâie și începem să amestecăm până ajunge ceva de genul acesta. Este, să știți, chiar foarte gustos, vă recomand și la alte mâncăruri. Apoi următorul pas, într-o tigaie vom pune uleiul și puiul tocmai scos de la frigider și începem să amestecăm până când se gătește. Bun, apoi într-o farfurie turnăm și pieptul de pui să lăsăm puțin la odihnă, iar în sucul rămas de la pieptul de pui vom pune mai întâi ceapa pentru 2 minute, după care ardeiul și începem să le amestecăm. Legumele sunt gata, ne mai rămâne un singur pas, să ansamblăm și quesadilla. Lipie cu niște sos teriyaki, primul strat de brânzeturi, adăugăm și bucățile de piept de pui, după care un strat mic iarăși de brânzeturi, legumele și la final stratul de brânzeturi. Luăm lipia, o rulăm, apăsăm bine pe ea să nu se dezlipească și dăm cu ulei pe prima parte cu care vom începe să punem în tigaie. Ungem și cealaltă parte a lipiei, țineți pentru 2-3 minute, mai apăsați din când în când și uitați ce iese. Arată destul de bine, să știți că este și foarte delicioasă și cu siguranță am să mai fac așa ceva. Eu vă mulțumesc, pofticioșilor, pentru că vă uitați la mine. Vă aștept cu abonare, cu like, cu comentarii, cu ce doriți. Haidicius!